E cam ducuros să fac cu scoate. Asta și nu prea omul. Da, da, da. Dar tu știi ce fain era? Hai, popii. Alex, nu, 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 nu. Hai, ce da, uite, fain. Bă, dar e mare saltul, nu e foarte mare, nu? Foarte mare. E mare? În altă parte. Ah, în partea aceea îți duce, nu? În partea aia e comună, e foarte. Hai să faci o poză cu Ciprian Porumbea și cu tata. O să mergem și la acolo. Hai să-i fac și văd mâine. Alex, de. Alex. Dar aici e telefon. Da. Ce? Alex, stop, stop. Voilà.